Universitatea Craiova a obținut o nouă victorie în Liga 1 și după 3 runde are maxim de puncte 9, fiind la egalitate cu FC Viitorul, despărțirea fiind făcută de golaveraj. Papur a început jocul cu 4 modificări față de partida de la Ghior, însă a fost nevoit să schimbe repede, Vlădoiu ieșind accidentat. Prima parte s-a încheiat cu o lovitură liberă de la 30 de metri executată de Cicâldău spre Vinclu, dar nu suficient de puternic pentru a-l surprinde pe Aioanei. Roman a introdus odată mingea în poartă, însă reușita a fost anulată pe motiv de offside. De la cabine, gazdele au ieșit mai hotărâte și au deschis scorul imediat. Martiș l-a servit ideal pe Roman, necruțător cu capul din 6 metri, chiar dacă Aioanei a apucat să devieze. Echipa a făcut un meci bun, am avut ocazia să facem 2-0, dar dacă eram acolo mai concentrat, puteam să închidem meciul. Au avut și ei ocazie pe final, ocazie mare, o bară, dar așa este la fotbal. Noi am pregătit meciul să-l câștigăm și ne bucurăm că am reușit acest lucru. Ai dat două goluri, dintre care doar unul a fost validat. Da, am văzut și o fază, a fost puțin offside. Asta este bine că a intrat cel de-al doilea. Cum e acum? Da, ai început foarte bine golurile la Universitatea. Cum e acum? Cum te simți în momentul ăsta? Mă simt bine, îmi doresc să mă antrenez cât mai bine și să joc cât mai bine și prin golurile mele să-mi ajut echipa să câștigăm. Așteptarea acest început pentru Universitatea Craiova și pentru tine, tu 3 goluri, 2 în campionat, una în Europa League, Craiova maxim de puncte, neînvinsă după 6 partide. Normal că ne așteptam cu toții, muncim zi de zi la antrenament ca să fim cei mai buni și când intrăm pe teren, la fel, ne dorim să fim cei mai buni, deci da, ne așteptam. Același Roman a mai avut 2 posibilități de a marca, însă portarul celor de la Târgoviște a fost de fiecare dată atent. Pe final, craiovenii au părut epuizați, oferind senzația că nu mai au forță să iasă din careul propriu, iar nou promovata s-a aruncat în ofensivă și merita să egaleze, însă lovitura de cap a lui Neicuțescu a izbit transversala. În următoarea etapă, Craiova joacă la Târgu Mureș cu Hermannstadt. E bine că am obținut maxim de puncte până acum din 3 meciuri. Suntem fericiți că am obținut victoria astăzi cu puțin noroc la acea bară lor și, pe total, suntem fericiți și ne gândim la meciul de joi cu Honved, o partidă foarte importantă. Ai învățat suporterii să trăiască periculos fiecare meci. Da, și ei și noi, toată lumea trăiește periculos. Din păcate, nu reușim să marcăm golul 2 pentru că am avut câteva ocazii imense prin Cicâldău, lovitură liberă, acea fază când a scăpat cu Mihai liber cu portarul. Da, că făceam 2-0, cu siguranță era meciul închis și nu mai trăiam cu emoții. Dar așa este în fotbal și până la urmă e bine că a ieșit pentru noi foarte bine. Oricum, un început senzațional cu 6 partide, între care 5 victorii și un egal. Da, așa este. Chiar suntem foarte fericiți, ținând cont că mulți dintre noi am jucat meci de meci, nu am avut o dignă deloc, nu ne-am putut odihni deloc, dar e bine că avem o bază de recuperare foarte, foarte bună. Acum, de când s-a făcut acolo la cantonament acea bază, suntem fericiți că avem condiții foarte bune și datorită lor suntem aici și putem să jucăm meci de meci. Căldura v-a pus probleme, având în vedere că și joi veți juca tot, aproximativ tot aceeași oră. Da, se simte foarte tare că când joci la 35 de grade, este o căldură infernală, mai ales că noi și alergăm, dar nu avem ce să facem, suntem jucători profesioniști și jucăm la ce oră suntem puși. Sport fericit, am 3 meciuri și 3 victorie. Eu zic că meciul astăzi a meritat să câștigăm și mergem tot înainte, suntem pe primul loc și sper să tenem tot așa. Pentru oră sunteți pe locul întâi, rămâneți așa și după... La începutul campionatului am început foarte bine și, cum am zis înainte, sper să continuăm tot așa și să rămânem în primul loc până la sfârșitul campionatului. Dar nu e ușor.